De astăzi, la Drobeta Turnu Severin au fost reluate tratamentele pentru combaterea insectelor dăunătoare. Ele se efectuează prin pulverizare aeriană în fiecare zi, timp de o săptămână. Aceasta este cea de-a doua etapă de zbor, prima fiind realizată încă de la începutul lunii iunie. Substanțele biocide folosite sunt prietenoase cu mediul și atacă atât insectele dăunătoare ale vegetației, cât și cele care provoacă disconfortul oamenilor. Începutul verii a venit cu numeroase ploi, iar la Severin, țânțarii în special s-au înmulțit considerabil spre nemulțumirea oamenilor. Prima acțiune de combatere a insectelor dăunătoare s-a realizat în luna iunie, atunci când pentru câteva zile vremea a permis intervenția cu substanțe biocide. De astăzi au fost reluate tratamentele de combatere a insectelor dăunătoare, iar ele se vor realiza timp de 7 zile. Începând de astăzi, pentru 7 zile, am început tratamentul abiochimic împotriva dăunătorilor, atât împotriva celor care afectează vegetația, cât și cei care ne afectează pe noi, vorbim de țânțari, muște, căpușe, dar în același timp și omizi, gândaci, ceea ce găsim prin parcuri, prin copaci. Este o activitate benefică pentru comunitate. Foarte mulți oameni m-au întrebat în ultimele zile când o să înceapă. Astăzi am început. Să sperăm că vom avea și eficiență. În general există eficiență, dar trebuie să înțelegem cu toții că asta este natura. Nu putem să stârpim toți țânțarii din oraș, mai ales dacă mai și plouă, dar lucrurile importante sunt puse la punct. Până pe 17 iulie o să avem atât pe zona de avion, dar în același timp vom merge și în parcuri pentru a stropi punctual cu pompele în zonele în care avem mai mulți dăunători. Substanța folosită împotriva insectelor este Solfactrio, un biocid cu acțiune repelentă, eficient atât împotriva insectelor care afectează vegetația, cât și a celor care provoacă disconfortul oamenilor. Produsele aplicate sunt prietenoase cu mediul. Apicultorii din municipiu și zonele învecinate acestuia au fost înștiințați să țină albinele în stupi până la încheierea pulverizărilor. Următoarea etapă de combatere a insectelor dăunătoare va fi în luna august.